Ne-am reîntors la dincolo de propagandă și l-avem alături de noi pe domnul Adrian Onciu. Bună ziua, domnule Onciu, mulțumesc pentru că ați acceptat invitația și încântat de cunoștință. Bună ziua, te salut pe tine și pe ascultătorii postului tău de radio. Gold FM. Îmi pare bine că ne vedem. Și mie îmi pare bine. Pentru că știam că o să discutăm și despre scandalul CCR. Mi-am pus un fundal virtual cu cărămidă pentru cine poate și să vadă, nu doar să asculte. Pentru că poate vor veni vremurile când cei care au opinii diferite, care evident că nu încalcă Constituția, vor ajunge inclusiv la închisoare. Oricum, deja în America, Hillary Clinton a lansat deja o astfel de propunere. Cum vezi tu scandalul CCR și cum interpretezi precampania asta electorală pentru prezidențiale prin prisma scandalului ăstuia? Nu știu dacă mai pot spune foarte multe în legătură cu legalitatea deciziei. E clar pentru toată lumea că a fost un abuz grosier. Acum, interesant de văzut cum a pornit acest abuz. Acolo sunt 9 judecători, parte dintre ei procurori și judecători în diverse parchete și tribunale, înainte de a ajunge la curte. Parte dintre ei foști deputați, propuși de PSD, de UDMR și de PNL, de fapt de președintele Iohannis. Acum, PSD-ul e clar că are o mică majoritate acolo. Și prima impresie, sau cea mai la îndemână, a fost că cineva de la PSD ar fi vorbit cu acei judecători și ar fi luat decizia scandaloasă în consecință. Însă, haideți să ne uităm puțin care ar fi principalul beneficiar al acestei decizii scandaloase. S-a spus în prima instanță că ar fi Marcel Ciolacu și, liderul AUR, George Simion. Ori vedem foarte bine că este departe de a fi așa, pentru că toate turnurile s-au pus fix pe Marcel Ciolacu și pe PSD. Și în al doilea rând, haideți să ne punem puțin în pielea lui Ciolacu. De ce ar fi vrut el să scape de Diana Șoșoacă? Ar fi avut el vreun interes să scape de un adversar care, potrivit sondajelor, avea șanse foarte mici de a ajunge în turul 2? Haideți să presupunem că sondajele mint și că Diana Șoșoacă ar fi ajuns totuși în turul 2, pentru că foarte mulți fani ai Dianei Șoșoacă spun că, în realitate, procentele SOS România sunt mult mai mari și că, eu știu, printr-o conjunctură ar fi ajuns Diana Șoșoacă în turul 2. Păi, în cazul ăsta, Marcel Ciolacu ar fi fost cel mai încântat. Ar fi fost chiar mult mai încântat decât într-o finală cu George Simion. Pentru că, dacă ne uităm bine la cum sunt poziționați cei doi lideri suveraniști, Șoșoacă și Simion, atunci vedem că un eventual tur 2 între Ciolacu și Șoșoacă ar fi fost mult mai la îndemână pentru Ciolacu decât un eventual tur 2 cu Simion. Pentru că mass media ar fi pus turnurile pe liderul SOS și, practic,
ar fi fost imposibil să vedem un câștig al acesteia. Și atunci, revenind la presupunerea de început, Marcel Ciolacu ar fi avut tot interesul să continue cursa cu Diana Șoșoacă, pentru că în eventualitatea unei mega surprize ar fi câștigat fotoliul de la Cotroceni fără nicio îndoială în finala cu liderul SOS. Deci, concluzionând, Marcel Ciolacu este pierzător în afacerea asta cu CCR. El și poate parțial și AUR. Și atunci singura opțiune rămâne ca cei care au instrumentat această decizie scandaloasă să fie, așa cum și voi de altfel ați punctat la Gold FM, acel deep state format din divers general din structurile de forță ale României, din armată, servicii secrete și justiție. Aparatul de forță al statului român a fost capturat de oamenii lui Iohannis. În cei 10 ani, președintele și-a pus în posturi cheie oamenii lui, iar acum acești oameni încearcă prin pionii de la CCR să-și perpetueze puterea. Asta e singura explicație. Și ar mai fi aici și dorința, poate pe filieră externă, a serviciilor secrete din afară, de a oferi o lecție prin scoaterea în decor a unui candidat prezidențial care, mă rog, nu se lipește deloc viitorului globalist al României. Da, știind toate acuzațiile care i s-au adus Dianei. Ar fi avut influența necesară să blocheze decizia asta, că totuși au votat membrii CCR din partea PSD-ului. Da, aici am explicat într-un material pe care l-am scris zilele trecute, am explicat foarte clar. Acești judecători, cei 9 judecători, sunt oameni care au ajuns în vârful carierei, au în spate un CV, sunt aproape de pensionari mulți dintre ei și depind mai puțin de PSD sau ascultă mai puțin de PSD cu ghilimele de rigoare decât de deep state, de generalii cărora mai degrabă le datorează postul de la CCR. Pentru că, haideți să fim serioși, CCR este o instituție cheie a statului român, una dintre cele mai importante instituții. Acolo deciziile nu se comentează, nu se pot ataca și în acest sens generalii din servicii au tot interesul ca pe termen lung să controleze deciziile importante ale CCR, desigur prin intermediul celor 9 judecători. Acum, eu sunt convins și cred că și ascultătorii Gold FM pot percepe asta, că înainte ca PSD, PNL și președintele Iohannis să numească, să nominalizeze unul dintre judecători, ei au acceptul serviciilor secrete al Deep State-ului, a statului paralel. Pentru că, așa cum spuneam, acest stat paralel, dacă nu este format din cretini sau, mă rog, din generali mai puțin pregătiți, atunci
Evident că și-a pus în plan să aibă un control asupra CCR, pentru că altfel de ce mai spunem deep state? De ce ar mai fi acolo decât să intervină atunci când anumite interese o cer. Și atunci, cum spuneam, fiecare judecător de la CCR a primit ok-ul din partea unui general sau altul din acest deep state. Apoi a urmat nominalizarea din partea PSD, PNL și Iohannis, dar legătura strânsă a acestor judecători nu este cu PSD, PNL sau Iohannis, ci este cu generalii care i-au numit, indirect în respectivele funcții. Și atunci, în cazul de față, intenționat au activat doar membrii propuși de PSD din CCR ca să-i ofere practic un cadou otrăvit lui Marcel Ciolacu și poate să creeze un sentiment anti-PSD în precampanie. Așa pare, nu? Bănuiala mea a fost că, da, deși deep state-ul nostru este cam amărât, așa, între ghilimele, aici au jucat bine, pentru că, pe de o parte, doi dintre membrii CCR s-au dat bolnavi în ziua respectivă, nu au fost prezenți, mă refer la doi membri nominalizați de Iohannis. Un altul nu și-a justificat votul împotrivă, iar singurul care a ieșit în mass media cu o motivare a fost Iulia Scântei, din partea PNL. Și aici nu este întâmplător deloc, pentru că ne arată foarte clar că scopul acestei decizii a fost, printre altele, sau principalul scop a fost de a majora pe ultima 100 de metri șansele lui Nicolae Ciucă de a accede în turul 2. Evident, prin micșorarea procentelor din dreptul lui Ciolacu, pentru că aici Ciolacu este marele pierzător. S-a văzut clar în zilele care au urmat decizii. Și atunci, doamna Scântei, care este fost senator PNL, a motivat de altfel foarte corect această decizie, iar votul normal ar fi fost cel pe care l-a dat doamna Scântei. Deci, practic, toți cei 9 judecători, dacă ar fi fost prezenți, ar fi trebuit să motiveze fix cum a motivat doamna Scântei de la, fost senator PNL. Are aur de pierdut? Are de contat electoral în urma sau are de câștigat din contră? Da, aici sunt două opinii distincte. Prima se referă la, o incompatibilitate între fanii AUR și fanii SOS. Se spune că cei care ar fi votat-o pe Diana Șoșoacă, în mod normal, n-ar avea niciun interes, sau n-ar avea nicio tragere de inimă să-l voteze pe domnul George Simion. Pe de altă parte, dacă stăm și reflectăm asupra candidaților suveraniști, unul dintre ei, liderul SOS, a fost scos în decor. Un alt lider de la PPR, Răzvan Constantinescu, a fost de asemenea scos de către BEC, pare să din cauza semnăturilor. Nu s-au strâns suficiente semnături. Asta a fost cel puțin motivația oficială.
Apoi au mai rămas acolo domnul Terheș, care prin pirueta pe care a făcut-o de la AUR spre minusculul dumnealui partid, a dezamăgit pe foarte mulți din zona suveranistă. Și ar mai fi un domn care inițial a fost propus de AUR, Florin Georgescu sau dacă nu am un lapsus acum, că așa. Și mă rog, aici e un semn de întrebare cum a reușit să obțină foarte ușor cele 200.000 de semnături. Nu are în spate un partid. La fel și doamna Ana Bircel, din cealaltă tabără globalistă. Dar trecând peste asta, votanții SOS rămân cu prea puține opțiuni. Nu cred că îl înghit prea tare pe domnul Terheș datorită, opțiunii dumnealui de a sprijini cu toate forțele regimul Zelenski și războiul cu Rusia. Iar alții candidați la fel, nu cred că sunt foarte agreați. Și atunci e posibil ca o mică parte din cei care ar fi votat-o pe Diana Șoșoacă să se îndrepte spre liderul AUR. Dar cred că e nesemnificativ procentul. Da, am înțeles. AUR se victimizează și își declară empatia față de Diana Șoșoacă, deși pentru mulți cetățeni demersul lor nu pare foarte credibil. Crezi că în baza precedentului cu Diana Șoșoacă vor putea fi și alți candidați interziși sau partide la alegerile parlamentare, sau din contră doar Diana Șoșoacă a fost un pericol pentru PSD-ști și PNL-ști din punct de vedere al mesajului mai răspicat? Nu, aici a fost o chestie punctuală și am explicat înainte că s-a vrut a fi o lovitură pentru Ciolacu și un impuls pentru Ciucă. Pe lângă imaginea pe lângă lovitura împotriva celor care ar putea contesta cumva apartenența noastră la Uniunea Europeană și la NATO. Deci, aici nu cred că se va întâmpla mare lucru în alegerile parlamentare. Nu vom avea încă un scandal de genul ăsta. De altfel, am văzut că PSD a inițiat o lege pentru schimbarea regulilor de joc în alegerile prezidențiale. Probabil că pe viitor CCR nu se va mai pronunța atunci când va exista o cerere, o contestație a deciziei de la BEC. Cel mai probabil, Înalta Curte de Justiție va decide în ce măsură un candidat sau altul poate rămâne în cursa prezidențială. Ceea ce mi se pare mult mai corect până la urmă. Adică CCR clar e o instituție politizată și aflată 100% sub controlul unor generali. De altfel, lucru absolut normal. Evident că acolo la centru, la vârf, la Cotroceni,
lucrurile nu sunt dirijate de către Iohannis sau de către cel care va veni după el. Acolo există un centru de comandă, cum a existat și în pandemie, format din diversi generali, din diverse structuri. Pe măsură ce vine un președinte sau altul, respectivul centru trebuie să aibă o viziune pe termen lung asupra României și, din păcate pentru noi, viziunea asta se contopește cu viziunea globalistă de la Washington și Bruxelles. Centrul acesta de comandă este subordonat 100% globaliștilor și atunci tot ce vedem depinde mai puțin de actualul sau de viitorul președinte, de actualul sau viitorul parlament, cât de cei care trag sforile din spate, respectiv generalii de care spuneam. Și care încearcă, evident, să-și pună acum un președinte cât mai docil, pe care să-l manevreze mult mai ușor decât unul ca Trump, să dau un exemplu. Deși, din câte îmi dau seama, și Trump are acum a pactizat cumva cu anumite structuri din deep state-ul american. De altfel, nici nu poate altfel. Nu poți să conduci o țară de mărimea asta și de importanța asta de unul singur. Sunt oameni care au strategii pe termen foarte lung, cunosc foarte bine toate aspectele vieții sociale, politice, de securitate. Și asta se întâmplă peste tot în lume, nu doar la americani, nu doar la noi. Că vrem sau nu vrem, militarii, ofițerii de rang superior conduc în realitate lucrurile. Ultima întrebare despre politica internă. Acum, dacă... Da, scuze. Îți vreau să spun doar că cu cât acești generali sunt mai profesioniști și cu cât sunt mai dedicați eventual țării pe care o slujesc, cu atât lucrurile ar putea merge mai bine. Nu-i cazul nostru și probabil că nici nu va fi în viitorul apropiat. Ultima întrebare despre politica internă, pentru că sunt și multe subiecte externe pe care trebuie să le discutăm. Care e situația la AUR? E scandal cât casa. Întrebarea, sau o problemă ar fi dacă e un scandal organic, adică Claudiu Târziu chiar s-a supărat pe Simion și a trimis scrisoarea respectivă, sau dacă e un scandal introdus din exterior de către sfătuitorii de taină, al lui Claudiu Târziu. Și în funcție de răspunsul ăsta a fost Simion păcălit să se facă frate cu dracu să treacă puntea, cum se zice la noi, adică cu PSD-ul în speță, pentru că va fi recompensat, dar din contră, după ce a fost, exclusă practic Diana Șoșoacă din candidatură și un mare abuz asupra ei, urmează Simion pe listă să fie tăvălit? Da, poate părea ceva ieșit din comun, însă scandaluri de genul ăsta sunt în toate partidele. Nu-mi dau seama, așa după cum am citit, pare veridic ce scrie acolo, fiind o scrisoare pentru uz intern, ea a scăpat cumva în mass media, probabil intenționat. Există și acolo o luptă pentru putere, ca și la PSD, ca și la PNL, ca în orice partid. În funcție de rezultatele la alegeri, probabil că lupta se va acutiza. Eu știu, ceva în jur de 20%, cred că ar reprezenta un procent acceptabil.
Mă refer la parlamentari, în primul rând. La prezidențiale n-am idee ce procent ar putea fi acceptabil. Probabil că turul 2 ar fi o surpriză plăcută. O să vedem dacă se va întâmpla. Un singur institut de sondare, parcă Sociopol, a dat locul 2 pentru Simion. În rest, alte 3-4 l-au plasat pe poziții mai jos. Și dacă se va întâmpla ca la parlamentare să fie un rezultat mult sub așteptări, evident că nemulțumirea s-ar putea răsfrânge și asupra conducerii. În rest, nimic ieșit din comun. Și la liberalii aceeași situație. Ciucă este cumva în cădere liberă. Ei au o mare problemă să facă un procent bun, pentru că decontează cei 10 ani de eșec ai lui Iohannis. Și nu doar al lui Iohannis, ci tuturor, dacă ne referim și la Florin Câțu și la ceilalți liberali care au fost în guvernările liberale, fie cu USR, fie cu PSD. Ei, în principal, vor deconta acum la alegeri, pentru că, mai ales la astea parlamentare, dar și la prezidențiale, pentru că, în general, lumea îi asociază cu Iohannis și cu, părțile negative ale guvernărilor din ultimii 10 ani. Deci, apropo de scrisoarea asta de la AUR, contează foarte mult procentele atât la prezidențiale, dar mai ales la parlamentare. Va ieși cu scandal sau nu, în funcție de cât de jos sau cât de sus va urca procentul în jurul cifrei de 20. Da, am înțeles. Vreau să te întreb care e situația în Orientul Mijlociu. Parcă de un an de zile, de fapt de un an și 4 zile de pe 7 octombrie anul trecut, nu prea mai ține de teoria conspirației faptul că Israelul sau evreii ar conduce lumea într-o anumită măsură, chestiune care, nu zic dacă e bună sau rea, în sensul în care și Trump a declarat acum câteva luni în Camera Reprezentanților ceva de genul că e la dispoziția Israelului. Sunt multe voci importante care zic că de fapt America ar face în cazul ăsta ce vrea Israelul. Mai nou sunt multe voci de analiză externă și militară, nu neapărat din România, care spun că din contră Israelul este victima Statelor Unite în conflictul actual și poate deveni o a doua Ucraina. Care e adevărul de fapt, în opinia ta? Nu e niciun secret că lobby-ul israelian, atât la Casa Albă cât și în Congres, este predominant. Am văzut, de altfel, care a fost reacția senatorilor atunci când Netanyahu a luat cuvântul în fața Congresului. La fel, nu este niciun secret că americanii evrei de origine evrească au afaceri foarte puternice și sprijin din plin politicienii prin donații transparente. Așa că, într-o mare măsură, există o pârghie puternică din partea acestora
asupra deciziilor de politică externă ale Casei Albe. Acum, suntem într-un moment destul de sensibil, pentru că mai avem vreo lună până la alegerile din Statele Unite și, în mod logic, orice eveniment din Orientul Mijlociu care ar disturba piețele, mă refer la bursă, la economie prin creșterea prețului barilului de petrol. Deci orice eveniment de ăsta negativ s-ar repercuta imediat asupra alegerilor și tocmai citeam astăzi că doamna Kamala Harris a strâns vreo $1 miliard din donații. Ei bine, nu cred că ar fi prea fericiți donatorii să piardă bani și, pârghile de putere printr-un eveniment nefericit din Orientul Mijlociu. Aici e echilibrul care se chinuie să-l mențină Joe Biden. Pe de o parte, există presiunea mare din partea Tel Avivului de a continua în forță acțiunea din Liban și de a crea un buffer, o zonă de protecție la granița libanezo-izraeliană, o zonă cât mai întinsă pentru ca eventual daunele provocate de Hezbollah să fie minore și eventual populația izraeliană să revină la casele lor din nordul Israelului, de la granița cu Libanul. Deci există presiunea asta continuă, există negocierile între Tel Aviv și Washington cu privire la cât de puternic ar trebui să fie lovitura Israelului atât în Liban cât și în Iran, unde se așteaptă retorsiunea în urma atacului Teheranului cu rachete balistice. Iar bănuiala mea e că în următoarea lună nu se va întâmpla o escaladare majoră, întrucât ar însemna practic pierderea alegerilor de către Kamala Harris. Pe de altă parte, ar putea fi Netanyahu ar putea fi înclinat să provoace aceste pierderi, întrucât prietenul său bun, Donald Trump, ar beneficia imediat de deteriorarea situației din Orientul Mijlociu. Iar deteriorarea asta cum s-ar putea produce? S-ar putea produce prin lovituri mai dure între Iran și Israel și eventual prin blocarea strâmtorii Ormuz, prin care circulă aproximativ 5%, dacă nu știu dacă am reținut exact, dar o bună parte din țițeiul care se exportă din Orientul Mijlociu tranzitează această strâmtoare, iar Iranul are posibilitatea de a o bloca. În acest caz, evident că prețul barilului de țiței ar sări în aer. Să ne amintim că am avut un maxim în 2008, a fost $148 barilul, față de, eu știu cât e acum, sub 100, bine, adică e 60-80, nu mai știu exact, dar e mult mai mic în prezent. Ar însemna vreo $218 în banii de azi, dacă punem la socoteală inflația din 2008 până acum.
Deci ar fi enorm. Dacă ar fi astăzi $218 barilul, scuze, am avea un preț la pompă foarte mare, nu doar noi, ci și americanii. Și asta ar însemna practic pierderea alegerilor de către Kamala Harris. Aici trebuie spus încă ceva. Nu, dacă s-ar bloca strâmtoarea și ar crește prețul barilului de petrol, pierzători ar fi și americanii, pentru că ei importă petrol din zona respectivă, deși sunt, culmea, cei mai mari producători de petrol la nivel mondial, au un consum foarte mare, consumă în jur de 20 de milioane de barili pe zi, în timp ce producția lor zilnică e de abia 13 milioane de barili, deci există un deficit de 7 milioane de barili zilnic, pe care nu pot lua din alte părți decât din zona Orientului Mijlociu. Iar rezerva lor actuală de petrol este de doar 380 de milioane de barili, care ar ajunge mai puțin de 2 luni de consum dacă se sistează complet importurile. Pe de altă parte, în afară de faptul că ar pune pe americani într-o poziție foarte dificilă, și chinezii ar pierde foarte mult. Ei sunt printre principalii importatori de petrol la nivel global. Consumă și ei, mă refer la chinezi, consumă 14 milioane de barili pe zi și produc doar 4 milioane, deci au un deficit de 10 milioane de barili. Încă o dată, Statele Unite are un deficit de 7 milioane de barili și China de 10 milioane de barili pe zi. Iar din cei 10 milioane, vreo 2 milioane îi acoperă din Iran chinezii. Așa că orice problemă, orice escaladare în Orientul Mijlociu îi afectează și pe chinezi. Îi obligă să cumpere din altă parte. Nu sunt prea multe surse. Rușii exportă, dar nu pot avea nici o producție foarte mare. Și atunci, dacă se întâmplă ceva grav în Orientul Mijlociu și lucrurile escaladează necontrolat, vom avea o problemă atât la chinezi cât și la americani. Tocmai de aceea lucrurile sunt ținute în frâu. Cumva nu vedem deocamdată nimic apropo de răspunsul Israelului la bombardamentul Iranului. Și care poate fi abordarea Chinei în Orientul Mijlociu? Deci situația e complexă. China are pârghii asupra Iranului, bineînțeles, pentru că există acea organizație numită BRICS, iar dacă Iranul, a avut o atitudine de multe ori pasivă sau reținută în raport cu Israelul, atunci putem fi siguri că unul dintre motive e diplomația rusă și diplomația chineză, care au insistat ca lucrurile să nu degenereze iremediabil.
Și au insistat pentru că la rândul ei, au propriile interese în zonă. Atât Rusia cât și China colaborează cu Teheranul. Probabil că, în afară de drone, Moscova cumpără și alte bunuri din zonă. Nu ar avea nici ei un interes foarte mare să degenereze situația din Orientul Mijlociu. Am văzut de altfel că bazele lor din Siria au fost atacate. Zic că mass media spune că de niște trupe pregătite de ucrainieni. Și dată fiind situația din Ucraina, mă îndoiesc că rușii ar fi foarte fericiți să meargă pe alte fronturi. Adică una e NATO cu statele pe care le știm și coaliția de la Rammstein, și alta e Rusia, care are totuși problemele ei în Ucraina și limitele ei când vine vorba de a acționa la mii de kilometri distanță. Adică nu putem compara bazele NATO, sutele de baze NATO din toată lumea cu ce face Rusia sau chiar China. Aici e incomparabil. Apropo de Rusia, care sunt diferențele, de fapt, la nivel moral dintre acțiunile Rusiei în Ucraina și acțiunea Israelului în Liban de data aceasta? Unii analiști, de fapt, de politică externă din România, cel puțin am auzit eu, compară aceste situații, deși mass media disociază fără echivoc, situațiile astea două. Da, aici e clar că în Ucraina am fi putut termina de mult războiul, dacă ne uităm doar la ultima sau cele mai recente negocieri de la Ankara, când a intervenit Boris Johnson și s-a mers pe ideea continuării războiului. A fost clar intenția Occidentului de a continua, de a încerca să slăbească Rusia. Dincoace, sigur, putem face o similitudine între dorința Israelului de a-și asigura securitatea prin atacul asupra Hezbollah în Liban, ceea ce face totuși diferența este modalitatea în care cele două regimuri înțelege să ducă aceste războaie. Adică, în timp ce rușii au avut mare grijă de victimele colaterale și am auzit foarte rar despre ținte care au vizat civili. Dincoace, în fâșia Gaza și chiar în loviturile din Beirut, s-a mers pe ideea că țintim 1-2 teroriști și în rest Dumnezeu cu milă. Adică organizațiile internaționale, chiar ONU, au protestat fix pe această linie, pe acest motiv.
Este inadmisibil să porți un război la modul ăsta considerat genocidar până la urmă. Adică, bun, e posibil să fie 2, 3, 10, 15 teroriști într-o tabără de refugiați, dar este ok să bombardăm respectiva tabără în care mai sunt câteva sute sau mii de civili nevinovați? Ori, în partea asta altă, în Ucraina, războiul diferă clar din acest punct de vedere. Bun. Adrian Onciu, directorul MI5 avertizează în privința faptului că ISIS ar fi întors în Marea Britanie și probabil că și în vestul Europei. Ar trebui vestul Europei să se teamă din punctul ăsta de vedere, având în vedere numărul foarte mare de islamici care trăiesc în Marea Britanie și în vestul Europei, raportat cu conflictul din Orientul Mijlociu, evident. Au fost atâtea teorii ale conspirației legate de cine a creat ISIS, cine îi sponsorizează, cine le face agenda, apropo de atentate, încât e greu să furnizez o opinie bazată pe niște informații care sunt sau nu verificate sau verificabile. Adică, în momentul ăsta, nu mai știm clar care dintre organizații sunt într-adevăr teroriste sponsorizate de Iran, să zic, sau de alți fundamentaliști islamici și care ar putea fi finanțate de servicii secrete occidentale. Pentru că s-a pus și această problemă. Dar înainte de a mă teme de atentatele astea ale ISIS, aș vrea să cred că lucrurile legate de războiul din Ucraina nu degenerează, pentru că dacă vorbim despre terorism, eu cred că diversi agenți ai Moscovei sunt infinit mai capabili să comită acte teroriste decât ISIS sau orice organizație pe care o mai știu. Așa că n-aș vrea un război total Rusia-Occident, pentru că în cazul ăsta MI5 și CIA și toate organizațiile astea ar putea să aibă o mare problemă. Și, cum spuneam, nu din partea ISIS, ci din partea unor organizații mult mai profesioniste. Mai avem doar câteva minute și dacă ești de acord, te-aș întreba cum vezi situația electorală din Statele Unite în punctul ăsta și cum poate evolua până la alegeri. Ca de obicei, mass media mainstream, mass media corporatistă, care trăiește din banii furnizați de marile corporații și de către instituțiile guvernamentale. Insistă ca și în urmă cu 4 ani, ca și în urmă cu 8 ani, că candidatul lor favorit, în speță doamna Harris, ar conduce mai detașat sau mai la limită în toate aceste sondaje. Mă îndoiesc că ar fi chiar așa, dar acolo există specificul ăsta în care
diferența se face la câteva zeci sau sute de mii de voturi în anumite state. E un proces electoral complet diferit față de ce știm noi în Europa și în România. Și există și acolo, evident, o serie de alegători, milioane, zeci de milioane de alegători care depind mai mult sau mai puțin de pomenele electorale ale Partidului Democrat. Acolo există sistemul bugetar care, la fel, e înclinat să voteze cu Partidul Democrat. Sindicatele, toți, cei care beneficiază de ajutoare sociale, migranții, toți cei care intră în categoria persoanelor defavorizate, să zicem că ar fi votanții de bază ai Kamalei Harris. Aici intră, evident, și sponsorii, intră și o serie întreagă de propagandiști de la Hollywood, cântăreți, știm foarte bine, oameni care au fost atrași într-un fel sau altul în cercul ăsta de susținători. Dacă ne uităm la cum decurge campania, vedem mase de oameni care se adună cu mult entuziasm la întrunirile lui Donald Trump, ceea ce arată destul despre interesul mare pentru alegerile din noiembrie, dar arată și atașamentul acestor patrioți americani, speranța lor că există cineva care poate aduce o schimbare în bine și poate salva până la urmă America. Ceea ce spune și Elon Musk, miliardarul, după cum știm, îl susține cu toată forța pe Trump. Și el pretinde că dacă Donald Trump nu va câștiga alegerile, atunci e foarte posibil ca acestea să fie ultimele alegeri libere din Statele Unite, prin infuzia masivă de migranți care vor căpăta drept de vot și care, așa cum spuneam înainte, intrând în categoria persoanelor defavorizate, vor fi înclinați să voteze cu Partidul Democrat. Cei care le-au deschis porțile larg, i-a lăsat să treacă ca prin brânză prin graniță și, de ce nu, să devină în cele din urmă cetățeni americani. Chestia asta cu votul fără a deține o cetățenie americană este o mare ciudățenie. Adică e ca și cum la noi ar vota cei care mai fac curierat loful din Nepal, fără să aibă carte de identitate, fără să aibă cetățenie. E fix la fel. Ori asta e cel puțin ciudat, e straniu. Cum poate un cetățean venit de la mii de kilometri distanță să decidă viitorul președinte al Statelor Unite sau al României, neavând absolut nicio legătură cu țara respectivă. Adică singura legătură e că a venit de ceva timp acolo și încearcă să-și facă un viitor.
dar până să primească cetățenia, nu văd de ce ar avea dreptul să voteze. Este stupid să se întâmple asta. Partea bună e că probabil că nu vom mai avea o pandemie în scurt timp, în luna asta de zile care a mai rămas, și în consecință nu vor mai fi 100 de milioane de voturi prin corespondență, care de fapt a însemnat modalitatea destul de transparentă de a frauda alegerile din partea Partidului Democrat. Da, și dovedite de anumite institute de cercetare. Adrian, îți mulțumesc frumos pentru analiză în numele ascultătorilor și te așteptăm cât de des pe la Gold FM și la Dincolo de Propagandă și la alte emisiuni, în măsura în care ai timp și îți face plăcere. Mulțumesc și eu și salut pe ascultătorii Gold FM. A fost